Pe locuri, fiți gata, start! Până acum, în orașul Iași, existau doar 3 defibrilatoare accesibile tuturor locuitorilor. Suma necesară a fost strânsă în urma unui târg de mărțișoare organizat în luna martie. Dispozitivul medical a fost amplasat chiar în fața grădiniței, de unde a fost dat startul crossului Drag de Viață. Zeci de prichindei s-au luat la întrecere pentru trofeul cel mare. Am alergat, este foarte bine pentru corp și pentru menținerea corpului. Cum a fost experiența să alergi cu tata? A fost bine, a fost interesant. Asta e grădinița frățiorului meu mai mic. Vă place sportul? Da. De ce ziceți voi că e important să facem sport? Ca să mergem la mare. Părinții spun că activitatea le-a oferit ocazia de a face mișcare și de a se distra alături de copiii lor. Am avut ocazia să interacționăm cu copiii și să petrecem timp împreună cu ei și, în al doilea rând, le-am insuflat ideea asta de a face sport și de a ne bucura și de natură, sport, soare și aer liber și petrecut timp împreună cu copilașii. E o experiență unică, e prima dată când participăm la un cross. Acest dispozitiv medical va servi locuitorilor din cartierul Cug al Iașului și nu numai. Ideea a pornit de toamna anului trecut, când am făcut un curs de prim ajutor. Atunci am înțeles importanța unui asemenea defibrilator în grădiniță. L-am pus în afara grădiniței pentru că vrem să fie de fapt un defibrilator public. Este al 4-lea din Iași, accesibil tuturor celor care au nevoie, sperăm să fie cât mai puțini. Activitatea de astăzi are, din perspectiva acestei unități școlare, două componente. Odată acest cross care promovează, dincolo de mișcare, și comuniunea aceasta dintre copii, familie, dar și o altă parte prin care au reușit tot cu ajutorul comunității pe care ei o coordonează, acestei comunități a unității școlare, au reușit achiziționarea unui defibrilator. Organizatorii își propun să realizeze anual un cross caritabil, în urma căruia fiecare instituție școlară din Iași să fie dotată cu un astfel de dispozitiv.